Am un mic anunț de făcut. Am făcut un video și nu m-a lăsat să-l uploadez, căci că era prea mult. Și acum nu știu ce să fac, am făcut multe chestii în el. Am minat puțin, am făcut rost de mâncare, de fermă și s-a dus tot. Avem fân, avem de toate și azi în zombie. Îl văd unde este. E invadat. Așa și na. 23 de minute am pierdut. Și o să mă încerc să sap. Și poate să ne facem maxim 5 minute, că e scurt. Da, și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și subscribe. Ne auzim data viitoare. Pa, pa!